Penedo solicitând protecție de Marcos. Asta este o fază în care ai noștri și-au arătat naivitatea. Înscrie Raul Garcia, minutul 24 de Marcos, liber. Are tot timpul din lume să reia către poarta noastră. Minutul 24. Raul Garcia înscrie primul gol al sezonului pentru Bilbao. Bilbao în avantaj la general, 2-1, dar asta nu schimbă foarte mult datele problemei. Dinamo oricum este obligată să înscrie. De Marcos, liber. Raul Garcia, despre care tocmai vă spuneam că are un palmares extraordinar. A scris 45 de goluri în campionat pentru Atletico Madrid. Încercarul lui Bilbao trimite pentru Benat, centrare și este 2-0. Același Raul Garcia. Minutul 29. Un gol superb, trebuie să spunem asta. Dublă reușită de Raul Garcia în doar 4 minute. Benat joacă bine. Cât de important este rolul lui Laporte, care blochează intervenția lui Romera. Dar execuția este senzațională. Execuție perfectă. Mingea se duce direct în plasa laterală interioară a porții lui Penedo. Dintr-o fază care arăta bine pentru noi, cu Costache și Rivaldinho în marginea careului advers, totul s-a transformat în acest contraatac. 3 contra 3, Susaeta pentru Aritz Aduriz. La 36 de ani, Aduriz pleacă la drum într-un nou sezon cu Bilbao. Pentru Dinamo în acest sezon. Se termină foarte repede sezonul internațional pentru echipa lui Cosmin Contra. Era foarte, foarte greu ca echipa bucureșteană să elimine acest nume mare al fotbalului spaniol, al fotbalului european. Seară urâtă, seară neagră pentru echipele românești, toate eliminate, fără gol în 3 meciuri. Concluziile vor fi trase la repriza a 3-a de Tudor Furdui, Cornel Dinu și Costel Orac. Rămâneți alături de noi.